Pentru toți cei care au soarele în balanță, ascendentul în balanță, dar și luna în balanță, să vedem ce ne aduce energia în această lună. Este o lună foarte puternică, nu avem nicio planetă în retrogradare, ceea ce înseamnă că se reînnoiesc ciclurile. Vom avea conjuncții și vom avea foarte multă energie intensă pentru voi în această lună, pentru că se schimbă programul mentalului colectiv, dar și cel la nivel personal. Influența va fi pe casa a 5-a, pe casa a 6-a, dar și pe casa a 12-a. Să vedem ce înseamnă asta. Casa a 5-a ne vorbește despre bucuria vieții, despre copiii noștri, dar și despre copilul interior, despre creativitate, pasiune, proiecte noi pe care le pot începe acum, acțiuni pe care le pot iniția, despre atenție, generozitate, despre risc, dar și despre romanță și iubire. În această casă voi aveți Vărsătorul. Vărsător care este arhetipul libertății, a legalității. Este un arhetip non-conformist care vrea să renunțe la atașamente, căruia nu-i plac compromisurile și restricțiile, care vrea liberă exprimare sau exprimarea eului autentic. Unde voi îl aveți deja intrat pe Pluto încă din ianuarie 21. Pluto este planeta transformării și a regenerării, a morții și a renașterii. Dizolvă toate structurile vechi. Aș putea spune că este destul de compatibilă cu Vărsătorul care vrea eliberare de atașamente. Pluto este planeta puterii, dar și a obsesiilor. În consecință, vom vedea ce aduce în această lună pentru că va face conjuncție după cum urmează, cu Mercur, cu Marte și cu Venus. Pluto este o planetă de generație, în timp ce cele enumerate sunt planete personale, care vorbesc despre noi înșine ca parte dintr-un întreg. Mercur este planeta intelectului, a gândirii, a modalității în care comunicăm. Este opinia noastră, dar care vine din experiența noastră de viață și care poate fi subiectivă. Poate veni cu eliberare de atașamente, poate veni cu nevoia de a ne elibera de un control, poate veni cu mici intrigi și ar fi bine să fim atenți și la aceste lucruri. În acest context, pentru voi, o conjuncție între Mercur și Pluto poate aduce un flux nou de informație. Un flux nou de informație inedit. Poate aduce o viteză de analiză și de gândire inedită. O sclipire de geniu, care să vă ajute pe voi să vă simțiți puternici și să puteți avea control asupra vieții voastre acum, determinare să începeți niște lucruri pentru că nimic nu vă doboară. Creativitate, să fie acea zonă din viața voastră care acum iese la suprafață să fie ca un izvor nesecat. Să fiți ca un izvor nesecat de informații și de inspirație în această lună. Pe de altă parte, Mercur în conjuncție cu Pluto poate însemna și acces la niște informații care anterior mi-au fost complet necunoscute. Pot fi și informații care manipulează aici. Puteți atrage oameni care au o tentă de a manipula lucrurile în favoarea lor. Să aveți grijă și să fiți cu băgare de seamă. Mercur în Vărsător vine cu acel potențial unic de a fi foarte inteligenți, de a vedea lucrurile în perspectivă foarte amplu. Este semnul viitorului, de a face calculat pașii. Atenție să nu fim încăpățânați și poate ușor inflexibili, să avem o idee pe care ne-am plasat-o noi acolo în mental și de la care nu ne abatem. Pe de altă parte, puteți atrage în viața voastră oameni care să dețină informații secrete, care să vă ajute în evoluție sau care să vă ajute pe voi să îndepărtați fricile și traumele. Mai departe, Marte vine aici și face conjuncție cu Pluto, planeta acțiunii, a determinării, a voinței, planeta care vorbește despre programul luptă și fugi sau supraviețuirea. Face conjuncție cu Pluto care este fix octava sa superioară și poate fi un comportament foarte compulsiv, ușor eretic, greu de stăvilit. Să fiți atenți la acest gen de abordare și să încercați să vă detașați de lucrurile pe care nu le puteți controla sau care nu este neapărat
pe placul vostru, pentru că pot începe cicluri noi karmice. Marte și Pluto aici vă dau voință și determinare să începeți lucrurile care vă plac vouă cu adevărat și care în viitor vor conta foarte mult, care se pot transforma în profesia voastră, să căpătați niște competențe care să vă ajute în viitor. Intră și Venus aici în Vărsător, în casa a 5-a și este fix zeița iubirii, planeta care ne vorbește despre iubire, bani, diplomație, relații, guvernatoarea voastră, stimă de sine și bani lichizi. Și este fix zeița iubirii, care vorbește despre banii lichizi, despre stima de sine, iubire, proprietăți, relații, diplomație. Într-o conjuncție cu Pluto poate aduce săgeata lui Cupidon. Deci, atenție, este tot ce pot să spun. Dar vedeți că este o formă de obsesie, de atracție fizică foarte greu de conținut, care pe cât este de intensă, pe atât este de dificil de susținut și se poate dizolva foarte repede. Să nu confundați iubirea cu ceea ce tocmai am spus. Venus cu Pluto poate aduce și transformare. Mă îndrăgostesc și acum mă schimb la nivel de aspect fizic, devin mai frumos, mai senzual, mai atrăgător. Este o energie de divă sau de mascul alfa. Să emit de la distanță putere și magnetism, pentru că Venus este o energie magnetică, pot fi foarte atrăgători în ochii celorlalți, dar ceilalți care să vrea un soi de relație care nu este tradițional, care are ceva atipic. Dacă nu vă displace, atunci toate lucrurile duc către vorba dragostea plutește în aer. Pe de altă parte, aici este o nevoie de a face bani. Pot să încep acum ceva ce îmi place, din care pot să fac bani. Sau poate fi aici identificarea traumei legate de bani a copilului vostru interior, pentru care ați muncit în fiecare zi până la epuizare și sacrificiu, pentru că aveți casa 6 în Pești. Atenție și la aceste lucruri, pentru că este un program căpătat în copilărie și este copilul interior din voi care pune adultul din voi la treabă mai mult decât poate este cazul. Tot aici vom avea și luna nouă în Vărsător în această lună care face o quadratură cu Uranus din Taur. Taurul vrea confort, Uranus vine cu surprize și spune nu așa cum ți-ai imaginat tu, iar luna nouă vine cu intenții noi angajamente, poți cunoaște pe cineva. Și să nu fie așa cum te-ai așteptat tu sau îți poate da toate tiparele și convingerile peste cap. Ce faci? Rămâi indiferent sau te lansezi poate în acea ocazie pe care ai așteptat-o din totdeauna? Este o energie bună, este o energie de începuturi noi. Mai departe, soarele după 19 februarie intră în casa a 6-a, unde voi aveți Peștii și este secundat ulterior de Mercur, care intră și el aici, în Pești, în casa voastră a 6-a. Casa 6 este casa competențelor voastre, este casa rutinei, a sănătății, a animalelor de companie, a mentorilor pe care îi puteți găsi în această viață, a mediului de lucru în care voi activați în fiecare zi, a modalității în care voi aveți grijă de voi, dar și a echilibrului dintre casă și serviciu sau viață personală și viață profesională. Peștii sunt arhetipul nelimitat. Fac orice ca să fie bine sau fac orice ca să mă simt în siguranță. Sunt arhetipul care ne conectează cu conștiința supremă, sunt arhetipul care ne vorbesc despre spiritualitate, dar și despre inconștientul colectiv, despre programul supraviețuirea, după cum spuneam. Este vorba aici despre Saturn și Neptun care deja se regăsesc aici și care te ajută pe tine să-ți reglezi energia astfel încât să nu dai prea mult și să primești prea puțin. Este și casa dușmanilor declarați, unde pot ieși la suprafață în această lună oamenii care poate nu vă poartă neapărat interesul. Pe de altă parte, Peștii vorbesc și despre imaginație, despre iluzie și despre escapism. Tot ceea ce nu-mi convine în viața mea este ascuns sub preș aici, în zona muncii, unde lucrez până la epuizare, nu sunt atent la sănătatea mea, fac orice ca să fie bine, ca să fiu iubit, ca să fiu văzut și validat. Mercur în Pești va duce
telepatie, vă aduce clarvedere, vă aduce puterea de a anticipa și de a scoate din subconștient niște lucruri foarte interesante care pot fi vindecate. Vă aduce puterea de a anticipa următorul pas pentru ca vouă să vă fie bine. Vă aduce mentori, oameni spirituali și curați la suflet care să vă ghideze atunci când voi aveți nevoie. Vă aduce și sănătate, pentru că este necesar să aveți grijă mai mult de voi, dar și la alimentația voastră. Și nu în ultimul rând vă aduce intuitiv acele competențe care vor fi de real succes și vă vor fi de real ajutor în viitor, în acest viitor incert. Și nu în ultimul rând vom avea parte pe 24 de luna plină din Fecioară, din casa voastră a 12-a. Aici vorbim despre casa peștilor, despre o casă a izolării, despre pântecul mamei, karma colectivă, mentalul colectiv sau inconștientul colectiv. Despre locul unde nu suntem noi conștienți de noi înșine, cât valorăm și ce putem face. Cu Fecioara aici ca arhetip sunteți foarte atenți la toate detaliile pentru a nu da greș. Pentru că poate aveți o rană de umilință sau vi s-a spus că nu ați fost suficient de buni în această lună. Sau pentru alții dintre voi este o foarte mare nevoie să fiți atenți la detalii, la lucrurile pe care le faceți, să fiți mai atenți la detalii, pentru că în opoziție peștii sunt nelimitați. Nu știu de unde încep și unde se termină treburile. În această lună pentru voi este bine să știți, la ora asta plec de acasă, la ora asta mă întorc, să am un program foarte bine stabilit pentru toate, dar și pentru iubire de sine, pentru grijă de sine. O lună plină aici vine cu finalitate, cu posibilitatea de a corecta acțiunile din ultimele 6 luni. Unde am fost foarte exigent cu mine, ce anume nu-mi place la mine sau la ceilalți, ce critic la locul meu de muncă și îmi displace de fapt, pentru că în această lună pot regla acele lucruri care nu-mi convin. Este o lună, după cum vă spuneam, care ne susține și în care avem foarte multe șanse să începem lucruri noi, proiecte noi, relații noi. Totul depinde fix de noi. Pentru balanță în luna februarie avem casa a doua, casa banilor, casa planetei Venus, dar care este reprezentată prin arhetipul Taurului. Iubirea, banii lichizi, stima de sine. Muncesc foarte mult pentru că având bani mă simt eu în siguranță și simt că am valoare, că valorez ceva. Deci undeva există o rană de devalorizare, un conflict de devalorizare intern care este reflectat și în coloana vertebrală. Fac totul de unul singur, simt că fac eu singur pentru toată lumea lucruri sau mă sacrific eu pentru toți. În această lună este fix acea ocazie să conștientizați că puteți fi iubiți pentru sufletul vostru și nu pentru acțiunile voastre. O lună în care stima voastră de sine crește cu Venus și cu Pluto în Vărsător. Uite, prin acele conjuncții vi se deschid oportunități noi de exprimare liberă, să fiți eul vostru autentic, în sfârșit, după o viață de om, nu? Este o lună foarte bună și foarte benefică pentru voi. Să și întâlniți pe cineva care să vă accepte fix așa cum sunteți. Și aici avem opoziția. Opoziția dintre casa a 6-a și casa a 12-a, unde, după cum spuneam, voi aveți peștii și Fecioara, care, într-o voce, vorbesc despre rutină, sănătate și despre a fi atent la lucrurile pe care le fac de fapt și care este cauza aceasta. Din ce cauză sacrific, din ce cauză dedic și fac lucruri pentru alții? Pentru că vreau să fiu eu iubit. Eu pot fi iubit și pentru cine sunt eu, exact așa cum sunt. Să vedem mai departe. Balanță. Femeia, energia feminină și alegeri pe care le veți avea, să vă iubiți pe voi înșivă. Comunicarea cu blândețe. Poate fi aici o persoană care vă ajută, poate fi interes în zona relațiilor de iubire, puteți primi chiar o cerere în căsătorie. Aici avem coasa, dintr-o dată puteți primi o
cerere în căsătorie, ceva neașteptat. Pe de altă parte, atenție cu soarele și cu Mercur în Pești în casa 6, să nu vă accidentați. Pot fi tot soiul de lucruri la care nu sunteți atenți, mai ales când intră Mercur în Pești, pentru că avem capul în nori. Și aici avem gâștele, vorbim despre o vizită pe care o putem primi, vorbim despre o posibilitate de relocare, despre a nu mai face niște drumuri inutil, vorbim aici despre a ști către ce mă îndrept în sfârșit, fără să am vreo apăsare sufletească. Vorbim aici despre lucruri ciclice care se închid, despre comunitatea din care fac parte, despre a cunoaște pe cineva care să-mi fie alături acum și despre armonie, echilibrul dintre energia feminină și cea masculină. În această lună, pentru balanță, este importantă energia feminină. Și racul, uite, energia casei, cuibul, mă simt în siguranță. Puteți începe de la voi din casă sau puteți vedea progres atunci când eliminați frica. Frica de a începe niște lucruri pe care voi deja ancestral știți să le faceți. Frica de a vorbi când voi știți clar că aveți un cuvânt de spus. Să vedem. În relații avem 2 de monede, în zona financiară sau planul material, regele de monede și în zona emoțională, 3 de bâte. Ce cărți interesante! În zona relațiilor avem alegeri de făcut. Nu știu ce să fac, cei singuri. Fie ați cunoscut pe cineva, fie aveți o alegere de făcut în această lună care schimbă tot. Aveți voi această oportunitate de a prinde curaj, să deschideți, da, să vă deschideți către acest orizont nou, de a ieși la întâlniri, de a permite cuiva să intre în viața voastră. Cei care aveți relații deja, aveți o alegere de făcut aici, implică niște lucruri la nivel financiar, care pot fi concretizate în momentul în care vom avea parte de tranzitele din casa a 5-a. Lucruri care să vă sigileze vouă o poziție socială, să vă aducă faimă și succes. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, este o lună în care să alegeți ce vreți și de ce vreți să vă împăcați cu cineva. Pentru că lucrurile parcă nu mai funcționează acolo, dar în egală măsură voi aveți aici un atașament față de trecut, de care în aparență pare că nu puteți scăpa. Avem 3 de cupe, bucurie. Alegerile voastre vă pot aduce bucurie. Dar, după cum vă spuneam, atenție la săgeata lui Cupidon, pentru că ne putem pierde mintea foarte ușor. 10 de monede. Alegeri care ne aduc bucurie și care ne aduc armonie, ne duc către o zonă de relație stabilă, către familie. Da, există o potențială cerere în căsătorie aici sau să cunoașteți pe cineva care este foarte serios și chiar vrea o relație stabilă sau una de căsătorie cu voi. Pentru cei care sunteți singuri, puteți avea parte de așa ceva, este doar o chestiune de a renunța sau nu la viața de celibat. Pentru cei care sunteți în relații deja, este o resetare, este o nouă infuzie de energie în relația voastră prin care veți face altfel de lucruri. Uite, un 7 de cupe. Aveți de unde alege în această lună, important este să știți ce vreți. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici totul depinde de o decizie a voastră sau a celeilalte persoane. Pajul de monede aici vorbește despre planuri care iau contur acum, dar care implică într-o oarecare măsură și copiii. Copii care trebuie și ei luați în calcul. Fie copilul interior din voi nu are capacitatea, nu are curajul să spere la o viață bună, fie implică copiii care trebuie luați în calcul. Ori voi doriți să vă împăcați cu cineva pentru că aveți copii și doar de dragul de a fi împreună o familie, nu faceți un pas decisiv către
o altă viață, fie aici cunoașteți pe cineva care poate are copii sau copilul interior din voi trebuie să crească, să se maturizeze. Steaua, sunteți pe o direcție bună, această lună vă arată prin energia din Vărsător că puteți avea dreptul la o viață frumoasă, că aveți un nou orizont, un portal către iubire deschis și trebuie doar să-l accesați. Atenție la atașamente. Din nou, ce interesant. Vedeți, este alegerea voastră să vă folosiți discernământul, dar și intuiția. 8. Este vorba aici despre a mă simți în siguranță, resursele împărtășite și unde locuim și unde stăm, lucrurile mele, lucrurile tale. Este vorba despre o furtună, ceva ce mă surprinde, mă ia prin surprindere și nu prea știu ce să fac pentru că asta înseamnă să renunț la niște lucruri. S-ar putea să vreau să fiu liber în continuare, iar pentru alții este un punct de cotitură, o finalitate. Pot apărea și aceste lucruri în discuție în relațiile voastre și aici mai avem cascada 3 și 4 care ni-l dă pe 7. Curiozitatea mă împinge către a vrea să construiesc, mă ține în această relație sau vreau această relație pentru că sunt curios sau curioasă să văd unde duce, dar este și un ciclu destructiv aici. Pentru a putea construi trebuie să distrug ceva, deci trebuie să renunț la ceva, să fac un fel de compromis care nu place neapărat Vărsătorului. După această eliberare emoțională îmi dau seama că ceva din trecutul meu trebuie să rămână în trecut și că nu am după ce să plâng, să eliberez trecutul, să mă eliberez de atașament pentru a mă simți împlinit, lacrimi de bucurie. Surprize care ne aduc lacrimi de bucurie. La nivel de plan material aici vorbim despre regele de monede, despre capacitatea voastră de a vă repune în funcțiune, de a vă recăpăta echilibrul financiar și de a vă asuma viața și responsabilitățile asupra acesteia. Avem roata destinului și lumea, începutul, șansa de a o lua de la început. Puteți începe ceva nou absolut fabulos. Și aici avem eremitul și 4 de spade întors. Nu este momentul să cugetați neapărat, ci să faceți ceva ce nu ați face voi în mod normal. Aici vorbim despre overthinking, despre a gândi prea mult și a ajunge nicăieri, la nicio concluzie, practic. Este o lună în care să nu vă bazați pe instinctul acela primar, ci pe intuiție. 8 de monede, pentru că puteți construi ceva de la zero sau puteți avansa, puteți avea parte de un progres fenomenal în zona aceasta financiară. Iar în zona emoțională, aici avem 3 de bâte. Este ca și când ce aleg aici se reflectă aici. Voi fi împlinit și mulțumit cu alegerea mea. Pe de altă parte, aștept niște vești care vin acum către mine și sunt bune de acasă, în legătură cu o casă, cu un imobil. Pe de altă parte, poate aflu niște vești de la o femeie care mă ajută să ies dintr-o încurcătură, dintr-un impas. 3 de bâte este o acțiune concretă, dar să vă calculați pașii în iubire. Pentru că personajul acesta este cu spatele aici, poate fi ceva neașteptat. Am niște așteptări, dar nu vine să cred că totul devine realitate. Pot cunoaște pe cineva nou. Repede și iute, și după cum vă spuneam, Venus și Pluto, atenție la acea chimie și atracție care se poate transforma în ceva ușor obsesiv. Cavalerul de spade, pentru că toate lucrurile se pot desfășura foarte, foarte, foarte rapid și unde spun acum că nu mă interesează și că vreau să fim doar prieteni, ulterior să mă îndrăgostesc foarte tare. 2 de spade, este o frică aici, la mijloc, care trebuie înțeleasă și eliminată. 9 de bâte, din cauza unor răni anterioare sau a programului de a supraviețui, sau aici are legătură cu credințele voastre. După cum spuneam, cu Mercur, cu opinia proprie. Turnul. Îndepărtați-vă de credințele voastre vechi pentru a putea atinge armonia. Uite, vine neașteptat către mine o relație sau se schimbă ceva la nivel de dinamică de relație, dar care este înspre bine, tot răul spre bine pentru balanță în această lună, la nivel emoțional. La nivel de sănătate aici,
poate fi că vă loviți, vă accidentați. Atenție, din neatenție, vedeți, nu sunteți atenți, nu vă uitați pe unde puneți piciorul, pe unde călcați, atenție să nu vă tăiați, da? Este o chestie la nivel de oboseală și de coloană și de ligamente și de articulații. Atenție! Uite, s-ar putea să fie nevoie să luați niște remedii sau atenție că puteți învăța din experiențele voastre anterioare cum să vă echilibrați și cum să nu vă mai simțiți frustrați, deprimați, pesimiști și triști. Pentru că avem plămânii. Atenție și la plămâni. Este ceea ce este. O acceptare de-a voastră, aici decizia pe care o luați, vă deschide un nou orizont. Aveți lumea la picioare și aveți lumea la picioare și la nivel material. Din lucrurile mici și mărunte se nasc marile povești, să spunem. De iubire, uite, toate drumurile duc către o relație de iubire pe care, da, este foarte bine să o analizați, însă atenție că Fecioara din casa a 12 s-ar putea să saboteze această relație. De ce? Pentru că nu credeți că meritați. E prea frumos să fie adevărat. Este vremea să vă eliberați. Sau poate trebuie să renunțați la libertatea voastră, să faceți un pas decisiv, să schimbați orașul, țara, cine știe, pentru această relație. Pe de altă parte, vă eliberați de un bagaj emoțional din trecut. Viața voastră este nouă, complet. Bucurie foarte mare. Mă relaxez, este o perioadă de liniște fantastică. Ancorez lumina, văd lumina, fac să-mi fie bine, construiesc ceva. Uite, trebuie să plec, să explorez. Drumul către victorie este aici, mai ales la luna nouă. La luna nouă, acolo, în quadratură cu Uranus din Taur. Ies din zona mea de confort, da orba. În funcție de decizia voastră, puteți ieși învingători. Primesc o vizită, ceva din senin, din aer, se materializează sau merg într-o vizită, sunt invitat într-o vizită. Pentru alții dintre voi, cineva din trecut, dintr-o dată, se reactivează și poate apărea în viața voastră. Pluto și Venus acolo poate fi cineva din trecut cu care m-am întâlnit sau cu care poate am fost într-o căsnicie. Este acum gelos, dar fără sens. Trezirea spirituală a copilului interior, vindecarea copilului interior și glanda pineală, clar vedere. Văd lucrurile foarte clar. Știu ce am de făcut în această lună, ce trebuie să îndrept, ce trebuie să vindec pentru a putea face un pas înainte. Și aici am barca. Mă pot deplasa. Pentru alții dintre voi este un nou contract, poate fi de căsătorie sau de casă de închiriere, de casă să vă cumpărați o casă nouă sau poate fi o nouă locație, un sediu nou de firmă, ceva legat de un nou contract, chiar și de serviciu, pentru că este cu șansă. Primesc o veste, un răspuns favorabil la un interviu, poate nu din prima, dar pe măsură ce trece timpul, dacă eu accept o situație, mi se deschid alte oportunități. Vă mulțumesc tare mult!